Și bine, v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Îmi pare rău că nu am putut să, cum se zice, să fac, cum se zice, videoclipul ăla la what the fuck, bă, băiet, bă. Oh my god. Bă, creu, de ce nu-mi dai voi invite? Chiar îmi pare rău că n-am putut să fac videoclipul pentru că am uitat să-l fac și chestii. Și deci, băi, ieri m-am schimbat limba în portugheză și efectiv trebuie să vă uitați la Star Power-ul lui Rico. Efectiv, nu pot să spun asta. Nu, deci e cancer, bă. Efectiv, băi, nu știu, bă, cum. Efectiv, stați doar un pic. Ok, am revenit. Am avut o problemuță un pic ușor. Bă, dar ne face, bă, echipa roșie, bă. Red-team. Aolea. Ce bine că nu pierdem trofee. Bang. Cum, bă, cum? Gata, am făcut team-ul, gata, știu. Oricum, gadgetul ăsta pe Barley, zic că e un pic bun, dar na. Nu știu ce să zic de el. Am o părere destul de decentă. Bă, dar ce-ar fi, mă, pun pe Hot Zone? Bă, să nu băgați prima aia când m-am băgat în acolo la clan. Nu băgați însă în jurături. Deci efectiv nu mai găsesc clanuri. Bă, deci chiar nu mai găsesc clanuri pe bune. Doar cu jurături și chestii de astea. Merg de aici, câine urât. What? Băgam-aș piciorul. Bă, dar cum reușește, mă, ăștia, bă, să câștige? Adică numai ce m-am băgat pe Brawl Stars. Ui! Uite cum stă camp în buș. Și efectiv stă camp efectiv în buș. Ce fain e Brawl Stars-ul. Cu atâția oameni în buș. Asta e mască ca să ne protejăm de Dynamite și de Byron care stă în buș. Și rupe-te Brawl Stars-ul. Doamne, dar echipa mea e nabă, mă. Bă, lol. Eram spectate. Hai să-l mai invit odată pe Crow. Ok. De ce mă pe din astea, bă, nu le suport. Pe bune. Jur că nu le suport.
Ia de aici Rico. Rico ce ești? Rico! Rico, dule. Sigur, aici vine sigurat. Bine. Și apropo, nu uitați să lăsați un like dacă vă place să mai postez în continuare. Dacă mai vă place Brawl Stars. Bă! Șobolanilor sunteți potoți. Câini poțocari. Bine, Brock. Bă, dar uite ce vine mă ăștia pe noi. Sigur câștigăm dacă nu... Sigurat. Ori ne întrece echipa roșie. Nu are. Băi, și avea 95. Efectiv avea 95. Ați văzut că avea 95. Și să schimb limba în alt mod, să văd dacă mai pică ceva. Că chiar a picat când am pus pe portugheză. Pârnai. Pârnai la apropiere. Bă, ui la poțoci, unde îi spawnează. Și pe noi tot aici ne spawnează. Bă, dar nu pot efectiv, bre. Toți pe rampe. Open up. Mă, ce pârnai e slab rolă. Nu, bă, ce șobolani sunteți, bre. Deja noi avem 60% din bounty ăsta. Din hozun. Piperul la dispoziție, bun. Oricum, are echipă de căcat. Nimerește Biron. Frate, trebuie să recunoști că te fac, bre, brocule. Bine! Bă, și am un challenge. Dacă mai reușesc să postez episod peste câteva ore, am un challenge fix pentru voi. Dacă pierd un meci, fac Charlie. Dacă nu știți ce e ceva paranormal, dar oricum, na. Doar așa se mișcă un creion și dacă aici mișcă pe S, dacă ăsta nu știu ce, bla bla bla, pa. Ne vedem mai târziu. Mult respect și pa!